Salut! Astăzi o să vă prezint mașinile mele de pe car parking. Să începem. Avem acest Smart care dezvoltă 100 de cai. Nu are niciun motor pus pe el. Doar să punem motorul acesta să dezvolte 280 de cai. Îl mai punem puțin. Și l-am dus la 423 de cai. A doua mașină este acest Trabant care are 110 cai. A treia este mașina de început care are 264 de cai. A patra este aceasta care dezvoltă 240 de cai. A cincea este aceasta care dezvoltă 582 de cai. A șasea este aceasta după care dezvoltă 220 de cai. Aceasta o vom da gratis pe World Sale. Sau punem vândare, nu? Acest Jeep de 220 de cai. Mazda aceasta de 210 cai. Mini Cooperul de 230 de cai. Peugeotul acesta de 583 de cai. Acest Volkswagen de 250 de cai. Asta cred că este un Mitsubishi, nu știu ce este, dar are 619 cai. Avem acest Ferrari de 240 de cai. Mercedesul acesta de 210 cai. După aceasta de 427 de cai. Această Mazda de 757 de cai. Acest Jeep de 925 de cai. Această Honda S2000 de 240 de cai. Chryslerul acesta de 360 de cai. Acest BMW de 500 de cai. Încă un BMW de 757 de cai. Acest Lexus de 925 de cai. Această mașină nu știu ce este, dar are 110 cai. Acest Audi care are 628 de cai. Acest Subaru Impreza de 925 de cai. Acest Mercedes Sprinter de 244 de cai. Acest Ford Mustang de 362 de cai. Chevroletul ăsta de 358 de cai. Toyota Supra de 225 de cai. Această Honda de 628 de cai. Acesta Audi de 757 de cai. Aceste 46 de 421 de cai. Această camionetă de 98 de cai. Această mașină de 140 de cai. Acest BMW de 925 de cai. Și acest Cadillac de 925 de cai. Acest Ford de 909 cai. Acest BMW de 925 de cai.
acest Peugeot de 926 de cai, această mașină de poliție de 909 cai, asta nu știu ce este, dar oricum are 378 de cai, acel Nissan de 925 de cai, acest RX-7 acest Nissan de 628 de cai, acest Mitsubishi Eclipse de 757 de cai, acest G-Class de 423 de cai, acest Dodge Charger de 420 de cai. Mai avem un BMW X4 sau X3, nu știu exact, de 925 de cai, acest Jeep de 909 cai, un Chevrolet Camaro de 490 de cai, acest Audi care are 414 cai fake, acest Ford Mustang de 423 de cai, acest BMW F10 de 925 de cai, acest Porsche Cayenne de 909 cai, avem un Range Rover de 883 de cai, BMW F82 de 413 cai, acest Mercedes de 925 de cai, încă un Ford Mustang de 925 de cai, acest, nici asta nu știu ce este, dar oricum are 925 de cai, acest Mercedes de 925 de cai, acest Porsche de 926 de cai, acela este Porsche-ul cel ieftin, acesta este un Ford GT de 557 de cai, un tir de 925 cai, încă un tir DAF de 949 de cai, o platformă de 925 de cai, un Audi R6 de 925 de cai, această mașină Toyota de 423 de cai, acest Ford Raptor de 925 de cai, cine vrea să scrie în comentarii, acest Audi Europe de 815 cai, acest Corvette C6 de 925 de cai, un Nissan Skyline de 995 de cai, și mai avem un McLaren pe 1 de 1161 de cai. Bun, am sărit peste câteva mașini deoarece unele sunt favoritele mele. Acum o să vă arăt favoritele. La favorite avem așa. Acest Dodge Charger cu design de 1695 de cai. Acest Mercedes cu design cu 414 cai, care este un bug real. Nissanul acesta Silvia de 1695 de cai. Această Mazda RX-7 de 1700 de cai, care are bug viteză. Această mașină cu 414 HP. Nici nu știu ce mașină este, dar oricum sunt reali. Acest Golf de 414 HP, care toți sunt reali. Acest M2 de 614 cai. Și acesta are bug. Mai avem acest BMW i8 de poliție de 1695 de cai. Acest autocar cu design de 1700 de cai.
Cam așa arată el. Mai avem acest Audi R7 2695 de cai, un BMW F90 de 821 de cai, un Mercedes Maybach de 1695 de cai, un Dodge Challenger de poliție de 1695 de cai, Mercedesul Brabus 6x6 care are 925 de cai. Și aici avem Porsche-ul de 5000 de coins. Porsche-ul ăsta l-au numai cei bogați care și l-am luat pe 1 leu de la unul care l-a pus pe 1 leu. Are 1695 de cai. Acest BMW M8 de 777 de cai. Această mașină care nici nu știu cum se numește are 617 cai. Și Bugatti de 1746 de cai. Și acest Porsche 919 de 1695 de cai. Deci cam astea sunt mașinile mele preferate și mașinile care le am pe car parking. Și sper că v-a plăcut acest episod. Dacă mai vreți în continuare episoade cu car parking, dați like și subscribe. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!